Am soluția asta pentru spălat sticla de la șemineu și am probat-o la oale, să vedeți ce fain se fac. Dăm aproape să se vadă fumul de pe ele, se vede? Am afumat rău de tot oalele la foc cu lemne. Asta e oala în care am făcut bulionul. Se un burete slab. Uite cum curge fumul de pe ele și cât de rapid se curăță. Gata, am scăpat de cenușă. Nu le mai frecăm cu cenușă, cu tix, cu cif, cu alte tinălea. Imediat am curățat fumul de pe oală. Curge singur. Și aici pe fund, unde e cel mai afumată, vedeți cât de ușor se curăță. Mai dăm o dată. Aici era fumul gros.